Dintre toate formele chimice ale sufletului meu, cel mai mult iubesc iluzia, zorii și asfințitul, apoi aburul care se ridică deasupra timpului, irizarea clipelor în parfumul trandafirului, bucuria urcușului către ultima zi din calendar și ceaiul pe care ți-l întinde beduinul când ai atins sub tălpi marginea nisipului din clepsidra.